În acest weekend, polițiștii de frontieră din Mehedinți au depistat un bărbat în vârstă de 31 de ani la volanul unui autoturism marca Audi, care era căutat de autoritățile din Spania. În urma verificărilor efectuate, polițiștii de frontieră au constatat că mijlocul de transport figurează ca bun căutat pentru confiscare, fiind căutat de autoritățile din Spania. Cetățeanul român conducea un autoturism marca Audi, înmatriculat în Italia, în valoare de aproximativ 60.000 de lei. La punctul de trecere a frontierei porțile de fier 1, pe sensul de ieșire din România, s-a prezentat un cetățean român în vârstă de 31 de ani, cu domiciliul în județul Gorj, la volanul unui autoturism. În urma verificărilor efectuate, polițiștii de frontieră au constatat că mijlocul de transport figurează ca bun căutat pentru confiscare, fiind căutat de autoritățile din Spania. Față de cele constatate, persoana în cauză a declarat că nu avea cunoștință despre faptul că mașina ar fi căutată de autorități. Autoturismul, în valoare de aproximativ 60.000 de lei, a fost indisponibilizat la sediul instituției până la finalizarea cercetărilor. În cauză, polițiștii de frontieră efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tăinuire, urmând ca la finalizarea cercetărilor să fie dispuse măsurile legale care se impun. Persoana în cauză a declarat că nu avea cunoștință despre faptul că mașina ar fi fost căutată de autorități. Autoturismul în valoare de aproximativ 60.000 de lei a fost oprit la sediul instituției până la finalizarea cercetărilor.